Accident rutier cu implicarea a 4 autoturisme pe o stradă din Chișinău. 6 bărbați cu vârste cuprinse între 20 și 37 de ani au ajuns la spital după ce un șofer de 20 de ani a tamponat cu mașina 3 taximetre. Accidentul rutier s-a produs în noaptea de 2 mai, în jurul orei 1, la intersecția străzilor Alecu Ruso și Nicolae Dimo, din sectorul Ciocana. Din imaginile de la fața locului, postate pe o rețea de socializare de către martorii oculari, se vede că toate cele 4 autoturisme au fost făcute zob. Potrivit polițiștilor, accidentul s-a produs din cauza imprudenței în timpul șofatului al unuia dintre conducătorii auto. În urma impactului, la spitalul de urgență au fost transportate 6 persoane, șoferul automobilului de model BMW și 2 pasageri ce se aflau în automobil și din automobilul de model Skoda, șoferul și 2 pasageri, ambii în vârstă de 27 de ani. Potrivit medicilor, 4 victime s-au ales cu traume de gravitate medie și au fost internate în secțiile de profil. Alți 2 bărbați sunt în stare gravă. Unul dintre ei a suferit și o comoție cerebrală, fiind internat în secția terapie intensivă, iar celălalt pacient a suferit contuzie cerebrală, iar acum se află internat în secția reanimare. Șoferii din celelalte 2 taximetre nu au avut de suferit. Oamenii legii urmează să stabilească toate circumstanțele, dar și cine dintre șoferi ar fi provocat accidentul rutier.